Părerea familiei Mădălinei Manole este aceeași că soțul a contribuit la determinarea ei de a se sinucide. Toată casa era numai reproșuri, numai vorbe urâte din partea lui la adresa ei. Astea sunt spusele mamei. Pe Mădălina a dărâmat-o foarte mult dorința acestuia ca în luna februarie să ia copilul din Otopeni să-l ducă la mamă în Botoșani. L-au și dus acolo în Da, l-au dus. februarie. Asta a demoralizat-o foarte mult. Mâine la parchet, pentru că la ora 9 suntem chemați de dimineață, este prima declarație pe care dânșii o vor da în fața domnului procuror. Sunt hotărât să spună ceea ce se întâmplă, ce s-a întâmplat cu adevărat în casa Mădălinei. La parchet este acum și Laurențiu Rădulescu. Laurențiu, ce informații noi au apărut? Extrem de importante vor fi, Alina, cele spuse de către părinții Mădălinei Manole mâine aici la audieri la parchetul de pe lângă Tribunalul București. Vor sosi aici în cursul dimineții, vor trebui desigur să dea declarații despre stările Mădălinei Manole, despre cum s-a comportat aceasta în ultimele luni de zile și desigur despre tentativele anterioare de suicid. Apoi toate aceste declarații, să nu uităm că vor fi puse cu siguranță cap la cap cu declarațiile soțului Mădălinei Manole pentru a fi confruntate și pentru ca anchetatorii să dea un curs anchetei ce trebuie desigur să continue. Să nu-l uităm și pe cel care a vândut substanța otrăvitoare pe internet, un bărbat ce trebuie să fie identificat, iar în cazul în care va fi găsit vinovat, acesta va risca între 3 și 15 ani de închisoare. Laurențiu Rădulescu, mulțumesc!